Dragilor, bun găsit! Astăzi vreau să vă arăt o rețetă foarte versatilă de garnitură de orez care se potrivește bine la orice carne, chiar și la pește sau la fructele de mare. Spuneam că rețeta e versatilă pentru că se poate adapta ușor oricăror gusturi și orezului pe care îl aveți în casă. Dacă vă place garnitura de orez cu orezul separat bob cu bob, atunci folosiți un orez cu bob lung, orez special pentru pilaf. Dacă vă place orezul mai cremos, gen risotto, atunci folosiți un arborio sau un alt orez special pentru risotto și adaptați și metoda de preparare cu supa turnată puțin câte puțin. De asemenea, puteți adăuga în rețetă și alte legume decât o să vedeți mai departe în rețeta mea, de exemplu, să zicem boabe de mazăre sau cubulețe mici de dovlecel. Gata cu vorbăria, o să vă placă și o să vă ajute de multe ori rețeta de astăzi, așa că să trecem la treabă. Ingredientele de aici vă ajung cam pentru 4 porții de garnitură de orez. Le găsiți și la descrierea videoclipului, le găsiți și în postarea de pe blog, dacă vreți să tipăriți rețeta. Cu ce începem? Cu o crăticioară pusă la încălzit pe plită, iar alături ținem la cald supa pe care o vom folosi mai departe. Punem să se încălzească o lingură de ulei de măsline și o lingură plină de unt, adică 20 de grame. Le folosim împreună pentru că untul aduce aroma lui plăcută și inconfundabilă, care se potrivește foarte bine într-un orez cremos, iar uleiul de măsline ajută să scădem puțin temperatura de ardere a untului, astfel încât să nu ajungă să fumege prea repede. Păstrăm focul la mic în faza aceasta până când se topește untul, astfel încât să nu se ardă. Imediat după ce untul s-a topit, punem aici legumele date pe răzătoare, adică un morcov și o rădăcină de păstârnac sau de pătrunjel, dar eu prefer păstârnacul pentru că are o aromă mai plăcută. Le lăsăm să se călească, amestecând din când în când, 2-3 minute până se înmoaie puțin, apoi punem și ceapa verde, nu foarte multă ca să nu domine gustul orezului. Eu am pus 4 fire de ceapă verde pe care le-am tăiat mărunt. Ceapa verde e foarte fragedă, așa că de aceea o punem spre final, nu are nevoie de multă gătire. Dacă folosiți ceapă uscată, atunci da, o puneți de la început. Amestecăm la foc mediu încă 1 minut cât să se înmoaie și ceapa puțin și apoi punem orezul. Lăsăm și orezul să se călească cam 2 minute, tot așa amestecând continuu, ca să-i dăm timp să tragă din sucurile lăsate în cratiță de legume. Amestecăm să nu se prindă de fundul cratiței și apoi, în funcție de orezul folosit, procedăm ca la pilaf sau ca la risotto. Eu am folosit aici un orez arborio, orez care se folosește de obicei la risotto, și pentru acest tip de orez, care e foarte bogat în amidon, modul de preparare este să turnăm supa fierbinte puțin câte puțin. După ce orezul absoarbe supa, abia atunci putem să turnăm din nou încă un polonic de supă. Dacă ați folosit orez ca pentru pilaf, atunci puteți să puneți tot lichidul deodată și să fierbeți la foc mediu spre mic, amestecând din când în când și verificând să nu se prindă sau să nu scadă lichidul prea mult. Orice fel de orez ați folosi, se gătește în aproximativ 20 de minute, bineînțeles plus minus câteva minute. Mie îmi place la final să adaug parmezan ras, care se topește delicios acolo, e ușor picant și face orezul puțin lipicios și foarte cremos. Dacă nu vă surâde ideea, puteți să săriți peste pasul acesta sau să înlocuiți parmezanul cu altă brânză maturată care se topește frumos, de exemplu cu un cheddar sau cu o brânză gouda. La momentul acesta eu am terminat de adăugat supa, orezul meu este gătit. Sper că și al vostru, dacă ați folosit alt tip de orez. Adaug foarte puțină sare și piper măcinat proaspăt. Eu adaug puțină sare pentru că urmează să pun parmezanul, care este o brânză foarte sărată.
Am păstrat la final ultimul polonic de supă pe care îl torn chiar înainte să pun parmezanul. În felul acesta orezul va fi subțire și fluid ca să-l pot amesteca ușor. Parmezanul se topește și îl îngroașă puțin, orezul devenind extraordinar de cremos și de delicios. Și, dragilor, garnitura de orez este gata, am făcut-o simplu, ușor, din câteva ingrediente, are acolo și câteva legume, parmezanul i-a dat un gust intens și ușor picant, e o garnitură ușor de făcut, e foarte bună și de mâncat așa ca atare, vă promit că o să vă placă, dar aminte dacă o așezați lângă o bucată frumoasă de carne gătită la cuptor sau la grătar. Sper să încercați și voi rețeta mea, poftă bună vă doresc, ne revedem curând cu o nouă rețetă. Numai bine!